Bună ziua, dragii mei! Vreau astăzi să înregistrez altceva pe care, evident, că o să folosesc în scopurile pe care le folosesc eu de obicei. O canalizare, informații sau informare și, da, și ce-o mai fi, spiritual. Însă, vreau ca aceste informații să vină pe altă cale, știți că am mai făcut de-a lungul timpului și prin artă. Am luat ultimul trandafir, de fapt nu e trandafir, e mac, ultimul mac înflorit, ia uite și picură, negru, din grădină, mai sunt câțiva boboci. Ăsta e un pic cam flășcăit așa, dar nu contează, cred că o să-și revină. Ca și noi, eventual, dacă suntem un pic reticenți la a ne deschide, o să ne găsim momentul potrivit. Dragii mei, vreau să fac o acoarelă, ceva spontan, dar simt să lucrez și pe hârtie veche. Ia uitați ce am găsit, în carte. Eroismul dragostei. Ivan Turgeniev, sorry, am găsit pe acasă. Și, pentru că totul are un rost, o să rețin bine, cartea rămâne că o să o folosesc la alte chestii. Interesant, eu și eu să însemne ceva, însă o să iau o hârtie aleator, nici nu mă uit. Ce va fi, va fi. O să citesc canalizarea la sfârșit. Interesant, am deschis la capitolul 21, pentru cei care știu, dar o să mai citesc și atunci. 21 spre 22, însă, ce aici? Primul sentiment al Elenei. Primul sentiment al Elei sau al ei sau al Elenei. Interesant. Tu poți să stai pe aici pe undeva? Ok, lasă, dacă vrei să stai aici, stai. Unde vrei dumneata, însă să fii cu minte. O să lipesc și dacă voi mai adăuga ceva, o trăi și o vedea. Deocamdată simt să lipesc și în timp ce lipesc vorbesc cu voi. Mama, am găsit niște pensulice, am așa prost obicei să le mai las uscate sau nu de fapt să se usuce mai e cineva ca mine care lasă pensulele să se usuce în borcanul cu apă și între timp își face de lucru și neapărat că își face de lucru găsește alte chestii de făcut. Da. Asta așa, ca să stăm de vorbă. 66, iar este important pentru unii dintre voi. Număr maestru 66, de 2 ori 33. Eventual, că tot vorbim de dragoste, dragostea și eroism, interesant, nu întâmplător a apărut. Poate sunt două persoane cu vibrație 33 sau care pot să ajungă prin acest eroism al iubirii, da? La acest grad deosebit, maestru, dar nu ne gândim la mason, că nu avem treabă cu ei, ci la dragoste. Pentru cine mai crede, mai speră, mai... În fine. 33 cu 33, 66. Interesant. Acum, în timp ce dau cu aracet ca să lipesc, ceea ce fostul ofițer din gardă sosi cu o mutră. Ce zice? Înfumurată. Deci cineva e un personaj cu marcaj posibil în semn de aer pentru că ține de armată, aer sau foc. Da, destul de arogant, cum zice și textul, dar e fost. E o energie, nu știu, romanul, nu l-am citit, poate îl voi citi sau nu îl voi citi, nu știu, rămâne de văzut, dar e un fost ofițer. Sper să fie o energie a trecutului, acest personaj arogant, dominator, că așa sunt cei care lucrează în armată. Așa, de cum, cât de cât acolo. Trăiască veșnicia, veșnică artă, trăiască veșnicia, trăiască, sună cam ciudat, trăiască veșnica, ce frumos, artă, repetă Șubin cu
Să trăiască arta, să trăiesc și eu și să trăiesc și voi, iubitorii de artă, chiar dacă nu practicați. Eu v-aș invita la niște workshop-uri pe cei care nu practicați, ca să descoperiți ceva lângă mine, evident. Ce descoperiți lângă alte persoane e problema voastră și, în fine, să descoperiți ceva special lângă mine. Așadar, sunteți invitați mari și mici, că vine vacanța. Cu trenul din Franța nu știu. Cu venit cu trenul sau cu avionul, ori cu trenul din Franța, ori cu avionul de la New York. Nu știu, nu contează, dar vine. Stai așa că dacă nu te lipesc, o să te răsucești. Am mai spus-o într-o postare. Pusesem o poză cu niște elevi tare dragi. Tot anul acela mi-a fost foarte special. Am întâlnit niște copii minunați atunci, în acel an. Și spuneam, nici n-am vrut să fiu pedagog. Nu vă uitați la unghiile mele că eu lucrez și în grădină, fac o grămadă de chestii. Nici nu știu cum să mă împart. Și spuneam atunci că n-am vrut să fiu pedagog și am descoperit că îmi place și nu doar că îmi place, că măi, sunt și bună la capitolul ăsta, așadar. O să usuc un pic. Am uscat cât de cât. S-ar putea să mai am nevoie când usuc acuarela. Ce am eu aici, Lică? Aici, Lică. Aici, Lică. Ce pensulici am? Uite asta. Asta merge. Așadar. Să ud. Am zis că vreau să fac ceva spontan, ceva... Mi-a venit. Nici nu sunt pregătită pentru filmări, dar așa mi-a venit să filmez. Nu știu dacă o să filmez. Ar putea să filmez totuși tot procesul. Așa, uite că mai am și aici o pensulă. Nici nu mai știu ce mai am. Hai să vedem. Ce-am zis că facem? O nebuneală. O nebuneală, da? Am să facem o nebuneală. Așa zic eu, nebuneală, dar poate nu fi nebuneală. Ideea este să nu fie, da? Avem o trusă de acoarele, dar nu știu pe unde e. Nu știu. Nu știu pe unde e. E o hârtie care nu e chiar pentru acoarelă, face așa o textură, dar nu contează. Unor mai intervin și cu creionul și cu... primul. Am simțit să pun un mac, pentru că aici vor fi maci. Bine, mai cum ori și ei. O pată de roșu pe acest primul sentiment al Elenei. Elena. Eventual, mai mult sau mai puțin. Asta așa. Și aici. Voi ce mai faceți? Cum vă petreceți primăvara? Pe unde? Faceți doar treabă, cum am eu tendința, sau vă dați timp și voi să vă bucurați de altceva? Sunt niște acoarele mai prostuțe, așa, drăguțele. Nu sunt prostuțe, mai de proastă calitate, dar e ok. E ok. Ne descurcăm.
și o ieși. Și o ieși. Ar fi plăcut să fuzioneze ea, să fac așa, să fuzioneze. Nu pot să fiu așa de repede, de rapidă. Normal trebuiau date toate, dar... V-am zis, nu vreau să fac ca la carte, nu să... Ce iese, iese. Ce iese, iese. Trebuia să pun muzică eventual. O să pun și un pic de ocă. Uite așa. O să finisez eu într-un fel. Deci, astâmpără-te, amice, nu le strica. Fiți atenți, asta îmi va servi de lecție, va fi o sperietoare interesantă. Cred că pentru unii dintre voi, ori voi speriați pe cineva, ori cineva vă sperie, dar nu musai în joacă. Vă intimidează o energie foarte intensă și sau poate deja se întâmplă, și va avea teama de a nu fi stricat lucrurile, dar această teamă și această intensitate, că, uite, e roșu, sunt maci, uite, vine și soarele, în timp ce vorbesc, va fi o lecție și va aduce lumină asupra unor eventual traume. O lecție, da? Că ascultă, amice. Așadar, poate că deja a spus cuiva: prietene, ai cam dat-o în bară. E o lecție pe care trebuie să o înveți. Ciudat. Asta se mai întâmplă. Toate au rost. Ca și aici în artă. Eu când eram profesor, bine, și acum sunt, dar nu la normă. Sunt când îmi place mie și cum îmi place mie. Spuneam copiilor, unii dintre ei pot să confirme, eventual dacă îi întrebați odată, să nu arunce, pentru că ce facem în artă nu e niciodată greșeală, este doar o altă perspectivă, un alt punct de pornire a unei alte povești, a unei alte idei. Nu pot să vă arăt tot, pentru că nu sunt dotată cu acele instrumente să fac videoclipuri de artă, dar și am vedea ce mai ieși. Numai să mă țină. Și am vedea ce mai fi. Dacă simt nevoie să mai adaug după, o să mai adaug. Da, am uscat și acum trec la o altă etapă. Altă etapă.
ciudat. Cred că din cauza că nu e super uscat. Când apar macii, evident că mă gândesc la tata, am mai spus eu, dar în principiu macii ăștia sunt un simbol al unor pasiuni foarte intense, toxice, dacă te gândești la sămânța lor, ce efect are. Și cred că și amintirile sunt oarecum această putere de a te struncina un pic. Așa a ieșit, așa a ieșit. Nu-mi bat capul prea mult. Primul sentiment. Iar am ajuns la primul sentiment al Elenei. Ce a ieșit asta așa? Mai vedem de mă ocupăm de Haralambie, ce frumos. Însuși marele. Este relaxant. Pentru cine nu știe, este foarte relaxant. E o primăvară tare ciudată pentru mine. Nu știu cum o fi pentru voi. O să fac și cu bubucei odată într-o zi. Cred că unii dintre voi simțiți nevoia să faceți un pic de ordine în haos. E o leacă de haos pentru că societatea, în fine, e provocată din toate părțile. Toți resimțim. Însă unii se lasă furați, da, e frumos totuși să experimentezi, deși nu toți artiștii vor face așa ceva.
Dar arta are lecțiile ei, apropo de lecție. Te ajută să faci ordine în haos. Bănuiesc că majoritatea artiștilor știu cum vine o idee. Nu vine când vrem noi. Nu vine când vrem noi. Și e și o dovadă de creativitate, de control, de înțelepciune, să poți să creezi ceva în nebunia asta, care altfel ne poate dărâma dintr-un punct de vedere. Interesant. În următoarele zile o copleși o puternică plictisare și o mare mâhnire. Apropo, da, te poate copleși plictiseala, mâhnirea, că nu știi ce să faci cu această energie. Însă, interesant, acea întâlnire de neuitat o aruncase pentru de-a pururi în făgașele trecutului. Acest trecut era... Ce era? Ce era? Era aici. Era îndepărtat. Și cu toate acestea, totul în preajma ei se scurgea ca și când nimic nu se schimbase. Aceeași viață se răstogolea ca și mai înainte, așteptând participarea și colaborarea ei, Elenei, Elei, cum vreți voi să ziceți. Dar încerca să se scrie cuiva lui Inesarov, dar nu izbutise, cuvintele erau lipsite de viață, păreau că mint. Însemnele ei zilnice se sfârșiseră printr-o mare ștersătură. Ce-o trăsese sub ultimul rând. Aici era trecutul. Dânsa, prin toate năzuințele ei, întreaga ei făptură, năzuiau spre viitor. Așadar, asta e ideea. Viitor. Un simțământ greoi o stăpânea. Să mai stea împreună cu mama ei, care nu bănuia nimic, să o asculte, să-i răspundă, să grească cu dânsa sau, evident, să ia viața în rație. Așadar, probabil că vă doriți să luați totul neapărat de la zero, să vă orientați către cu totul altceva. Nici nu am, după cum vedeți, nici nu încerc să-mi caut materiale, că nici nu am, iată, nu am tuș. Nu am. Măcar un creionaș negru. Hai că am găsit un pic de negru. Să caut un pic de roșu. Nu fi bună asta? Da, aveți nevoie de o leacă de intensitate, cu tot riscul de rigoare. Interesant, am folosit și o hârtie veche. E ca și când tipare vechi s-au așezat pe potențialul vostru hârtia nouă albă.
Și eu prin ceea ce fac, nu fac tot timpul așa, eu lucrez un pic mai puțin spontan. Adică este spontan, dar altfel de spontaneitate. Extra din subconștient altfel. Însă acum am zis să fac așa de amorul experimentului, zic eu. Amorul experimentului. Amorul experimentului. Amore mio. Interesant. Simt așa, uite cum a venit așa o brusc, o răgușală, deși nu s-a răgușită, de ca și când cineva, nu știu, cineva, o parte din tine nu te lasă să te exprimi liber, vrea să fredonezi, nu știu ce, nu era nicio melodie în gândul meu, ceva muzică de dragoste italiană, amore mio. Dar brusc a venit așa o răgușală, de ca și când, ia, taci tu, da, uite că nu vreau să tac, vreau să canalizez liber și prin... Și de fapt, bine, canalizele astea știu eu cum vin. Pot să vină și când mergi, și când dansezi. Și în general, când faci o chestie în care ești foarte relaxat. Pot să vină și când sper vasele, deși nu pot să zic că sunt foarte relaxată când sper vasele, dar în fine, variază. Aveam, unde ești tu? Am avut, uite-te aici, căutam pe ăsta. Poate ar trebui să mai fac ceva în paralel și voi, în timp ce vă recreați într-un mod creativ, vă recreați, vă recreați, pentru că poți să creezi într-un mod ordonat, așa cum urmează să fac eu acum, și într-un mod așa, nu neapărat haotic, mai spontan. Deși și ordinea aceea are spontaneitatea ei și spontaneitatea aceasta are, să zic, gradul ei de logică, de sens, sunt totuși acțiuni diferite. Acțiuni diferite. Simt că vreau să fac și pe aici un pic. Durează ceva. Deja am 28 de minute și eu nici măcar jumate din lucrărică nu am terminat-o. Cred că o să pun pauză și o să revin. Posibil. Așa un pic să vă fac în fața voastră. Un pic de negru, un pic și umbra are sensul ei și negru. Multă lume se sperie de negru, nu știu de ce se sperie. Mie îmi place negru, dar bine, pe termen lung, e bine de evitat pe termen lung. Așadar, o să pun totuși. Cine vrea să facă workshop cu copilașii sau așa, pur și simplu, chiar dacă ziceți că nu aveți talent, descoperim împreună ce aveți și ce nu aveți. Ce aveți și ce nu aveți. Ușile sufletului meu sunt deschise pentru căutătorii. Mai am o grămadă de făcut. Și încă nici n-am terminat. Ce aș putea să fac? Totuși, hai să mai fac ceva. Facem așa. Uite așa facem.
Am zis că creați, da. Și într-un mod ordonat și într-un mod... ia. Mai puțin. Mai puțin ordonat. Ok, aici vreau să fac așa. Ideea este că trebuie să aveți echilibru în toate, că asta învață totuși un act artistic, să fie în echilibru. Să fie o balanță între plin și gol, între intens și mai puțin intens, între umbră și lumină, chiar dacă sunt accente, chiar dacă sunt accente și accidente. Accident în artă înseamnă acel ceva ce sparge predictibilitatea, să zicem. Ok, pun și aici un pic. Simt nevoia să pun și aici. Am început acea creație ordonată cu linii, folosind linii verticale. Iar e și acest mesaj are sensul său. Bine, cât de cât sunt un pic oblice, dar tot verticale sunt. O să le mai bibilesc eu. Și acest mesaj are sensul său. Chiar dacă e un pic oblique, uite, corectați, găsiți altă formulă. Apropo, posibil că au fost câteva mai altfel. Vedeți, orice greșeală, orice schimbare de ritm vă dă șansa să descoperiți altceva. Aici s-ar putea totul să refac. Da, am voie să fac aici, așa. Ok, am reușit aici, minișor. Să schimbăm un pic ritmul. Să schimbăm ritmul. Din păcate, eu acum consum un marker care nu era pentru acoarele, dar asta e. De amorul artei.
Suntem până la urmă toți o operă de artă în continuă transformare. Da, mai vedem. Începe să arate binișor și aici, dar nu mai am determinat. Face și așa. Și după creștere ai nevoie de un timp pentru așezare, că acum, uite, am început cu orizontalele. Alternăm verticalele cu orizontalele. Și mă refer la viață, la acțiunile noastre în viață. Da? O să avem la un moment dat nevoie și de un chenar. Să ne încadrăm într-un fel, nu neapărat într-un tipar, într-un scop, simt să zic, într-un scop. Dragii mei, probabil că o să fie și partea a doua. Da. Am, așa, până nu se termina filmarea, să zicem, am anunțat prin această schiță 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și mi-am adus aminte. Am început pregătirile la 17 și 7 minute. 17 ține de 7, de stea, 7 de faeton. Stea înseamnă vindecare, înseamnă speranță, înseamnă credință. 7. Interesant că ne mutăm în curând în 6, de fapt. Cred că prin luna prin iulie veți simți întreaga transformare prin care ați trecut. Mai e un pic. În această lună vă pregătiți, interesant, 6-5, să alegeți. Să alegeți ce lăsați în urmă cu capitolul 21, e încheiere de capitol, și cu ce porniți în următorul capitol. Ați avut, într-adevăr, un eroism special. E simt nevoia să... O să văd. În dragoste și meritați ce este mai bun. The best of best. Uite, cred că o să și fac așa. Exact. Capitolul 21. The best of best. Așadar. Pregătiți-vă. Nu într-un mod clasic, ci exact într-un mod mai neconvențional. Șapte, ce ar putea să însemne? 7 flori pentru voi. Nu știu. Da. Șapte motive de bucurie. Mi-aduc aminte, era o melodie 7 pictori. Interesant. Căutați-o voi dacă
7 pictori, toți se miră cât ești de frumoasă. Cele 7 minuni ale lumii, 7 sunt. Cele 7 minuni ale minunii care sunteți voi. Voi sunteți o minune, noi suntem fiecare o minune. Care sunt cele 7 minuni în continuare ale existenței voastre? Imediat, iubire, Ivan, Navi, Ivan. Interesant, simt să zic interesant. Anul, fiți atenți. E aici Ivan, dar e numărul 4 și an. Al 4-lea an. Era Ivan, dar eu îl citesc anul 4. Al 4-lea an de ceva. Și poate nici nu vă dați seama exact când vă gândiți, dar o să vă dați seama mai încolo. N-am terminat. Însă s-au făcut vreo 40 ceva de minute. Vă pup, ne revedem în continuare.